Fiți atenți că începe luna magică. Mam, mam. Oare este astăzi ziua supremă? Nu știm. E prea greu de răspuns la așa ceva, dar oare este asta luna supremă, cum a fost în 2022 și 2023? Vom realiza mai târziu, în zilele următoare, Dumnezeule Mare. 1 mai 2024, poate unii sunteți prin vacanțe, vă relaxați pe la mare, pe la plajă, pe undeva, prin altundeva. Cota Bacșiș, oferită zilnic pe pagina mea de Facebook, Conturi Pariuri by Vlad Stoian, cota mea de 2, e formată în prezent din 2 meciuri în loc de 3, a fost verde în final de aprilie 2024, o cotă de 2.54, foarte, foarte elegantă și foarte, foarte verde. Dacă ați folosit-o, felicitări! Asta după ce pe 29 aprilie făcusem una și n-am mai postat-o. Da? Deci cred că e prima oară într-o lungă perioadă când n-am postat o cotă bacșiș pe pagina mea de Facebook. Ponturi Pariuri by Vlad Stoian, mă găsiți acolo în fiecare zi cu cel puțin o cotă bacșiș și multe alte surprize. 1 mai 2024, început de lună magică, să sperăm că chiar e magică și poate ne aduce încă o dată la un an distanță, o cotă fatală pe venirea mormanului. Ce am eu aici? Am să vă ofer 16 meciuri, toată venirea mormanului scurtată de astăzi. Știți bine că acest bilet e foarte lung, până la 23 de evenimente, are de obicei 20-21. Cineva îmi zice ieri în comentarii, am vrea cu toții să luăm dreacu pe niște cote mai mari, niște câștiguri mai babane, dacă tot așteptăm și tot riscăm. Așa că voi încerca, pe cât îmi este de posibil, să vă ofer în zilele astea libere de vacanță, acum de sărbătorile pascale, venirea mormanului, aici pe canal. Cheia nu jucăm astăzi pe grupul privat de WhatsApp, pentru că a avut decât 6 meciuri. Au fost vreo 3-4 surse care au propus pont despre același meci, fie au propus pont despre meciuri care au început prea devreme, pe la 10-11 dimineața, fie au propus pont despre evenimente care nu mai sunt în ofertă, Superbet cel puțin, așa că mi-am băgat picioarele, n-am mai făcut biletul cheia, nu l-am mai construit, erau practic 10 meciuri din venirea mormanului, s-a scurtat și venirea mormanului. Iată, în speț are doar 16 evenimente astăzi, în 1 mai 2024, în loc de 19, 20, 21, cât are de obicei, poate chiar 23. 23 nu prea mai are cum să mai aibă, pentru că unul dintre site-uri nu postează din 2 martie. Așa că în perioada asta, până își revine site-ul ăla, dacă își mai revine, venirea mormanului poate avea un maximum de 22 de evenimente, dacă vreți să știți chiar exact și vă interesează acest aspect. Da, și inclusiv biletul Sirop, plănuit și el cu 13 evenimente de o săptămână încoace de când îl jucăm și am inventat varianta asta, am generat-o din tabelul meu unde urmăresc 58 de site-uri cu pronosticuri, cu ponturi sportive, din toate sporturile posibile. Inclusiv biletul Sirop cu 13 meciuri de obicei sau 12 are astăzi doar 9, da? Deci e un fel de cheia, dacă vreți, 9 meciuri din venirea mormanului. A devenit biletul Sirop pe ziulica de azi, iar aici pe canal, da, vă ofer tot biletul, toată venirea, da, tot biletul venirea mormanului integral, 16 meciuri, așa cum l-am jucat și eu și cum îl joacă și băieții alături de mine în grupul meu privat de WhatsApp, unde vă invit și pe voi dacă îmi scrieți la 0745 70 80 08. Începem două ore jumate, ceva, e 12.35 când trag eu clipul. Începe la 15 primul eveniment, următoarele două la 3.30, 15.30. E o cotă totală de 576.92. L-am pariat cu 3 lei, 0.1, vreo 26 de milioane. Dă Doamne să iasă, dă Doamne să fie verde. Hai să notăm acest bilet, să vedem cu ce dracu ne riscăm pe ziua de azi și cât de bine ajungem. Vom risca, vom încerca. Luați un creionaș și un pixuleț, haideți să-l notăm repejor, ca să vă rămână și vouă vreme să căutați meciurile, să vi-l organizați în aplicații și pe unde mai jucați voi, da? Georgia deschide bilețelul ăsta magic de 1 mai 2024 muncitoresc. Georgia Erovnuli Liga vine să ne propună Samgurali Tsaltubo,
versus Dinamo Batumi, Dinamo Batumi, marchează gazdele, marchează Samgurali Țaltubo. Marchează gazdele măcar o dată în meciul ăsta cu denumiri complicate în Georgia Erovnuli Liga. Continuăm aventura în venirea mormanului de astăzi cu Cupa Norvegiei, două meciuri de acolo. Kelsos sau Gjelsas, cum sunt notați prin aplicații, Kelsos se vor duela cu Lise Gloster. Peste 2,5. Ne bazăm că se vor înscrie cel puțin 3 goluri în această tăvăleală norvegiană, scandinavă. Kelsos versus Lise Gloster, 3 plus. Și pe urmă punem un GG, un ambele echipe marchează la întâlnirea dintre Sogndal și KFUM Oslo. KFUM, da? KFUM Oslo. Sogndal versus KFUM Oslo, cum zic ei, e un meci unde am selectat GG. Ambele echipe ne rugăm să marcheze. Letonia Virs Liga, mai departe în bilețelul ăsta alambicat, ne propune Reigas FS, Reigas Football Skola, da? Școala de fotbal din Reigas. Rigas, cum sunt notați în aplicații, Reigas FS se vor duela cu Auda. Punem pe bilet 1 solist, victorie pentru Reigas FS, pentru Rigas, pentru gazde. Italia Serie B, pentru o primă oară în ordine cronologică, în biletul ăsta destul de lung. Sud Tirol ne propune Sud Tirol versus Ternana. Marcăm peste 1,5, ne rugăm la Dumnezeu pe bilet că se vor înscrie cel puțin 2 goluri în această tăvăleală, da? Din Italia Serie B. Mai avem vreo 2 meciuri un pic mai târzior în această venire a mormanului. Africa de Sud, Premier League, intră și ei pe bilet pentru o primă oară, mai avem pe la finalul biletului, cu Chipa United versus Moroka Swallows. X2, șansă dublă de oaspeți, notăm în bilet. Ne punem toți banii pe faptul că Moroka Swallows vor câștiga fie meciul, fie vor menține egalitate la final de bătălie. Avem de navigat și Acilea, aproape în Cupa Bulgariei, la Botev Plovdiv versus CSKA Sofia. Punem pe bilețel X2, șansă dublă de oaspeți, chiar și în acest meci bulgăresc. CSKA Sofia câștigă meciul sau reușesc să mențină egalitate până la final de duel. Avem și niște basket exotic din Lituania, LKL. Lietuvos Krepšinio Liga, ce dracu însemna LKL, nu vrem să mai știm, e din Lituania, e basket și acolo se întrevăd Juventus Utena versus Ritas Vilnius. Juventus Utena versus Ritas Vilnius e o treabă unde punem că inclusiv în prelungiri, cu tot cu prelungiri, totalul de puncte în tot meciul va fi de peste 170,5. Se vor marca măcar 170,5 puncte, 171, cum s-ar spune. Da? Deci peste 170,5. Nici nu știu cum se calculează în basket prea tare. 172, nu știu cât. Peste 170,5 puncte, cel puțin, în tot meciul, inclusiv în prelungiri. Da? Luate în considerare și prelungirile. Un pont neobișnuit pentru ceea ce joc eu de obicei, dar așa au ales sursele, așa propun și eu în venirea mormanului. Italia Serie B, v-am zis că vor reveni în biletul de astăzi, păi uite că revin chiar acum, în ordine cronologică, cu 2 meciulucuri. Feral Pisalo se duelează cu Brescia, Brescia, pronunță ei, și punem pe bilet 1X, șansă dublă de gazde pentru Feral Pisalo. Și pe urmă tot o șansă dublă de gazde și la tăvăleala dintre Reggiana și Modena, 1X pentru gazde. Reggiana câștigă meciul sau mențin egalitate până la final de luptă. Mai avem și niște hockey din campionatul mondial 2024, din divizia 1. Se luptă acolo de mama focului China cu Lituania, că tot fuserăm pe fotbal prin Lituania. Uite că am fost, mă? N-am fost. Am fost la basket, nu la fotbal. Tot fuserăm la basket ăsta neobișnuit. Iată că mergem și la
la treaba asta de hockey. Lituania câștigă meciul. Doi solist în, în lupta asta de hockey din campionatul mondial. Da? 2024. China versus Lituania. Doi solist câștigă Lituania. Poate ni se întâmplă și luăm niște bani frumoși astăzi de 1 mai. Hai că chiar ar fi nevoie. Africa de Sud, Premier League, am mai avut astăzi în bilet, nici nu mai știu. Am mai avut. Mai avem o dată în ordine cronologică, uite, și spre finalul biletului. Ziceam eu, da, că vor mai apărea un pic mai târziu. Iată că apar spre, spre final de bilet. Africa de Sud, Premier League. Ne propunem venirea murmalului de astăzi. Încă un match. Royal AM, Royal AM se vor ciocni cu Supersport United și punem pe bilet sub 2,5. Nu mai mult de 2 goluri se vor înscrie în această bătălie. Avem și fotbalul ăla marilii, UEFA Liga Campionilor, culegem și de acolo o luptă, Borussia Dortmund în tăvăleală cu PSG, Paris Saint-Germain. Marcăm pe biletul ăsta 1X. Am pe biletul Bacșiș, cota Bacșiș de pe pagina mea de Facebook, propunere pentru meciul ăsta 3+, că se vor da cel puțin 3 goluri. În venirea murmanului, iată că pontul este șansă dublă pentru gazde. 1X pentru Borussia Dortmund. Câștigă Borussia Dortmund sau se termină totul într-o mare egalitate. Se va întâmpla așa? Sau cu 3 plusul ăla. Vom vedea, vom vedea. Jucați prudent, sunt bilete periculoase. Vă reamintesc că am un grup privat de WhatsApp, jucăm biletul ăsta, cel mai lung, venirea normalului, și încă 5 în fiecare zi. Dacă vreți să le jucăm împreună pe toate 6, sunt periculoase, punem câte măcar 2 lei pe ele, 12 lei pe zi, cheltuială minimă, 360 de lei pe lună. Aveți banii ăștia de riscat, de aruncat pe geam, fără să vă pună viața sau economiile în pericol. Vă aștept acolo alături de noi. Dacă îmi dați un semn la 0745 7080 08. Vă aștept tare tare. Mai avem 2 meciuri. Penultimul eveniment din lista asta de 16 vine din Cupa Braziliei, Souza sau Sousa, cum sunt notați în aplicații, se luptă acolo cu Bragantino, Bragantino, da? Bragantino, cum pronunță ei, peste 1,5 pe portugheza de Brazilia. E un meci în care se vor înscrie cel puțin 2 goluri. Souza versus Bragantino 2+. În fine, trasăm finalul acestei demențeli de liste, acestei demențeli totale. Ecuador Serie B vine să ne propună Gualaceo împotriva celor de la Guayaquil City. Gualaceo versus Guayaquil City, este o treabă unde punem 2+, un ultim 2+ pe biletul ăsta, peste 1,5. Se dau măcar 2 goluri în Ecuador Serie B, Gualaceo versus Guayaquil City, cum vreți voi să pronunțați acel city. 1 mai 2024, iată că v-am oferit o cotă de 576.92, dacă devine verde până la capăt, suntem deja bogați. Vă aștept și pe grup. Dacă vă place acest canal, luați linkul de YouTube și împărțiți-l cu prietenii, dați o distribuire pe WhatsApp, pe Facebook, pe Telegram, pe Instagram. Mă ajută foarte tare dacă mai creștem un pic în abonați și se uită mai multă lume la, la producțiile acestea video total aparte. Și să aveți o vacanță explozivă. Asta vă doresc. Asta vă doresc. Asta mă interesează și pentru mine. Să avem zile relaxante. Am dormit 12 ore aseară. 12 ore, frate. Am căzulat. Doamne, cât de obosit și de în nevoie de relaxare sunt. Ca să zic așa, vă doresc multă relaxare, multă împlinire și multă regăsire în aceste 6 zile de evadare. Ne vedem cu bine și în dățile următoare. Sper și mâine cu o nouă venire a mormalului. Sau dacă nu venirea, poate vă bag sirop, poate vă bag ce vă bag, dar ceva vă bag. Toate bune, petrecere frumoasă, ne revedem. Baftă mare cu biletul ăsta să avem. Și ar fi dacă aș lua 28 de milioane cu 3 lei pariați.